Peste tot numai manele și săli de jocuri. Nu le mai suport, nu mai suport. Poate să-mi spună și mie cineva ce caut o sală de jocuri aici la Casa de Cultură? Wow, asta este orga de lumini. Mama mia! Mama mia! Tatăl meu nu prea are glume. Ia zi-mă și tu o glumă. La Pitești? Da. Să trăiești. Cum simți liber să te bucuri de ce-ți oferă viața. Îți place, îți place viața cu Verdini. Zic gluma. Păi dar nu e o glumă neapărat, este o întrebare foarte profundă. Flori, știi de ce mergem noi la Pitești? Eu știu de ce mergem la Pitești, dar tu știi de ce mergem la Pitești? Pentru că dacă mergeam la Ploiești, nu era bine, că la Pitești nu poți să te ploiești și la Ploiești poți să te pitești. Cum mă? Ce-am zis, mă? Cum era, mă, glumița asta? La Pitești nu poți să te ploiești, la Ploiești poți să te pitești. Da? Da. Așa era. Asta este a dad joke. Da. Intră în categoria glume făcute de tata. Da, da. Tatăl meu nu prea are glume. Ia zi-mă și tu o glumă. La Pitești? Nu, alta. La Ploiești? Da. Să trăiești. Frumos, frumoasă glumița. Voi ce mai faceți? Tot așa veseli pe internet, pe aici pe YouTube, pe la noi pe canalul Viața cu Verdini? Bine ați revenit! Apăsați și voi un like, un comment, un subscribe, ca să-mi fac și eu cerșala de dimineață, că așa trebuie să faci pe YouTube aici, trebuie să cerșești, că altfel nu primești. Dacă nu cerșești, nu primești. Flori, spune-mi motivul pentru care îți dorești să mergem la benzinărie. Stai un pic că nu am centura pusă și o să se ia mira iarăși de mine, deci... Da, acum lăsând orice glumă la o parte, de ce nu ai centura pusă? Facem plinul. Îți spun eu, pentru că ți-ai dat-o jos acum știind că oprim la benzinărie. Și că mergem la benzinărie, da? Dar de altfel tu porți centura, da? Mereu. Să știți că ea poartă centura, purtați-o și voi. Revenim. După o zi în care am avut nenumărate spectacole în instituțiile de învățământ din Pitești, Care nu e Ploiești. care nu este Ploiești, pentru că știți voi gluma cu Ploiești și cu Pitești, trebuie să vedem și Casa de Cultură a Sindicatelor, care are foarte multe locuri și mie îmi place să fac această contabilitate a locurilor, pentru că îmi dă așa motivație, mă face să mă bucur, îmi place așa să fie multă energie, nu, Flori? Vrei să numeri cele 800 de locuri din sală? Da, o să iau să le număr unul câte unul așa, nu o să fac niciun fel de schemă matematică, nu mă folosesc de nicio abilitate. Ia să vedem. Tocmai am trecut pe lângă un afiș interesant. Și cu pisica ce ați făcut? Păi ce ați făcut cu pisica? Asta vrem și noi să știm. Bună ziua! Pe unde se intră? Așa? Mulțumim! Poate să-mi spună și mie cineva ce caut o sală de jocuri aici la Casa de Cultură? Nu le mai suport, nu mai suport aceste săli de jocuri, pentru că mi se pare că toată societatea noastră a devenit dependentă de manele și de săli de jocuri. Peste tot numai manele și săli de jocuri. Măi, eu înțeleg, entertainment, dar hai să mai fim un pic conștienți, așa, mai, cum să spunem. Da, din nou, cine sunt eu să-mi dau cu părerea? Nu mă judecați prea tare, vă rog frumos. Zic și eu așa, că mai vine și mie să zic. Ce mi-arăți? Ce mi-arăți tu? Ce mi-ai arătat? Minunații! Sâmbătă, 18 mai, ora 11. Probabil că voi veți vedea acest vlog da, 2 săptămâni, nu chiar 2 săptămâni, că nu avem un decalaj atât de mare, dar mai sunt și decalaje, într-adevăr. Ia să vedem. Mirosul. Miroase a cultură, fără să exagerez, fără nicio ironie. Chiar miroase. Iar publicul o să intre de la mesc. Asta e scena? Da, mă, e frumoasă, mă. E foarte frumos. Vezi? E frumoasă foc.
Ia uitați aici ce pian. Mamma mia. Ia uitați ce pian. Ia uitați. Pianul ăsta costă cât apartamentul meu, probabil. Ia uite. Lipati, scrie pe ăla. Avem tutorial acolo, vezi? Ia uite. Pentru melodia dansează bunica, la fel și bunicul. Deci dacă o închidem pe asta, rămâne scena cam mică. Dacă o închidem pe asta, o să ai scena în 3 culori. O să ai... Da, îmi asum 3 culori. Ok. Wow, ce sistem de proiecție are Casa de Cultura Sindicatelor din Pitești. Incredibil! Ia să vedem, ia. Opa! Ia să vedem. Mamă! Wow! Asta este orga de lumini! Mama mia! Și astea sunt fabricate în România, oare? În Germania? Ah, ok. Bine, în Germania comunistă, probabil. Wow! Cât de tare! Ia uite! Mama mia! Ia uitați aici afiș, Ministerul Turismului, Covasna. Cât de tare! Nu mai bagă urechetul, frate, nu mai are destul. Salut de sala cu credit. Mama mia! Nu, aș vrea mai discret, dacă ai ceva lumini de față. Avem o problemă serioasă, trebuie să închiriem un alt sistem de sunet pentru că sunetul sălii este decent, dar noi vrem cristal. Dacă cumva aveți vreo ofertă pentru noi, scrieți-ne în comentarii că poate colaborăm pe sunet, cine știe.